Certificatul verde pentru acces în instituțiile publice este măsura propusă de Raluca Turcan. Ministrul interimar al Muncii și Protecției Sociale a spus că acest document ar trebui să fie pașaport de acces la muncă. După propunerea Ralucăi Turcan de a folosi certificatul verde la intrarea în instituțiile publice, românii au reacționat. Aceștia spun că ministrul interimar al muncii nu este în măsură să ia aceste decizii și nu își merită locul în politică nici măcar acolo unde este acum. Această doamnă n-are ce căuta în politică. Asta e pusă și acolo pentru că au salarii mari. Știți ce aș dori eu de la o doamnă așa, care este mai inteligentă un pic și mai cu inimă în ele? Să creeze condiții pentru oameni, pentru copiii noștri care astăzi nu au locuri de muncă. Și acești oameni care sunt acolo la conducere n-au ce căuta acolo, domnule. Să lase oameni care sunt de meserie, nu fiecare, pui un frizer, pui un om care abar n-are de acest lucru. Nu sunt de acord cu nimic ce propunei. Absolut cu nimic. Nici cu ce propune ea, nici cu ce propune Câțu, nici cu ce propune Iohannis, cel puțin îl consider dușmanul poporului român. Avem uriașă nevoie de valorizarea certificatului verde, a afirmat Turcan, adăugând că în instituțiile publice certificatul verde trebuie să fie pașaport de acces la muncă. Asta nu mi se pare corect. Nu mi se pare corect pentru că se impune omului chestia asta. Dar te-ai convins omul să-și facă vaccinul dacă vrea. Și vă mai zic o treabă. Ei poate să demonstreze că vaccinul, dacă îl face omul, nu are repercusiuni, adică garantează cineva. De ce nu se face un test? Cum se face la penicilină de regulă? Da, domnule, eu ca persoană îmi fac testul, îl accept și cu asta voastră. Dar ca să impui chestia asta, mi se pare dictatură, sincer. De asemenea, Raluca Turcan a declarat că telemunca poate să fie o opțiune mult mai folosită acolo unde ea este posibilă. Reducerea interacțiunilor și a deplasărilor cred că pot să fie măsuri binevenite în acest context.